Din ce în ce mai mulți români alungă depresia consumând lichid seminal. Potrivit unui sondaj realizat de Institutul Tusea și Junghiul din București, s-a arătat că 2 din 5 români evită stările de sevraj și își mențin starea de veselie consumând lichid seminal regulat cel puțin de 2 ori pe zi. Persoanele care nu au parteneri stabili își pot procura lichidul seminal zilnic de la dozatoarele speciale din farmacii la prețuri promoționale. Bună ziua, vă deranjez de la Institutul Tusea și Junghiul din București. Petre mă numesc, facem un studiu despre calitatea vieții în România. Dumneavoastră, câți litri de lichid seminal consumați pe zi? Câți litri? De lichid seminal consumați? Cu tot cu apă, cu tot cu ce conține în mâncare? Da, exact. Nu știu, cam 4 să spun? 3-4, cam așa. 4 litri pe zi? Cam așa, prea Și cum îl consumați? Fiert? Îmbuteliat? Plat? Cu acid? Plat. Deci nu agitați înainte sau... Nu. Radio 21 a fost o glumă. Da. Ne interesează dumneavoastră, așa, într-o singură zi, cam câți litri de lichid seminal consumați? 1,5 litru, 2. Cam 1,5 litru, 2? Da. Și cum îl consumați? Fiert? Apă plată. Apă plată, da? 90%. 90%. Îmbuteliat? Și. Ați mai consumat și de la robinet? Da. Am înțeles. În general dimineața beau 2-3 căni așa, stomacul gol. La prânz? Îmi iau un bidon de jumate la mine. Da? Și după aia de parcurs. Și seara? Și seara. Înainte de culcare? Și înainte de culcare. Am înțeles. Cu acid? Fără. Agitați înainte? Nu neapărat. Dimineața, de exemplu, consumați? Da, jumătate de litru. Jumătate de litru la prânz? Seara. Și seara, da? Și cum îl consumați? Fiert, îmbuteliat, plat, cu acid? Ei, asta mai contează acum. Am înțeles. Și când rămâneți fără, mai luați și de la robinet? Da, normal. Am înțeles. Ne interesează dumneavoastră, în 24 de ore, câți litri de lichid seminal consumați? 2 litri. 2 litri? Și asta se întâmplă dimineața, la prânz, seara? Nu, pe parcursul zilei. Pe parcursul zilei? Da. Dimineața, de exemplu, la prima oră consumați? Dimineața la prima oră, cam jumătate de litru. Am înțeles. La prânz? La prânz, încă jumătate. Și seara? Seara, următorul litru. Consumați înainte de culcare? Da. Am înțeles. Și cum îl consumați? Fiert? Îmbuteliat? Nu, îmbuteliat. Îmbuteliat. Cu acid? Nu, fără, da. Agitați înainte? Nu. Când rămâneți fără, consumați de la robinet? Da. Cristiana din Fălticeni? Da, Cristiana din Fălticeni. Radio 21, Blaj, Fabrica de Menta. Iar o spană foarte devotată și vă iubesc foarte mult, Fabrica de Menta. În special pe Escu. În special pe Escu. Am înțeles. Uite, Cristiana, cum stă treaba. Era vorba de lichid seminal. Înțelegi? Am înțeles. Deci ne interesa câți litri de lichid seminal consumi tu pe zi. Și tu ai spus că... Eu mă refeream la lichid. Da? Dar eu te-am întrebat altfel. Oh my God!